Salutare tuturor! M-am hotărât înainte de fiecare cântare să vă prezint puțin așa acordurile, în ce gamă o cânt, pe ce fret pun capodastru, pentru că am tot primit în comentariile voastre întrebări și mai bine prezint înainte de cântare și în felul acesta poate unii dintre voi poate să învețe mai ușor la chitară. Spun asta pentru că eu așa am învățat cel mai bine. M-am inspirat de pe YouTube, diverse cântări și am început ușor să le cânt. Bineînțeles, am avut la început, am avut și profesoara care a venit la mine acasă, mi-a dat câteva lecții, dar doar mi-a dat lecția, cântarea, iar eu am învățat, așa că cel mai bine înveți cântând. Și dacă o să vă uitați la greșeli, sunt sigură că voi mai face greșeli, pentru că nu sunt ceva geniu în a cânta la chitară, doar că îmi place foarte mult, dar cu siguranță se întâmplă să mai greșesc. În altă ordine de idei, vă prezint astăzi cântarea Tu mă ajut să fiu neprihănit, Doamne. După cum ați observat, majoritatea cântărilor pe care eu le cânt sunt în gamă minoră și aceasta este în la minor, cântată pe capodastru, pus capodastru pe fret 4, cântată în la minor. Deci aceasta este gama, la minor. Avem fa, avem sol major sau așa. Ce mai avem? Do, re minor și cam atâta. Iar ritmul, eu nu știu cum să le explic de multe ori, dar încerc să-mi dau seama cum îl fac, pentru că eu îl fac după ureche. Vine așa. Jos, sus, jos, sus, jos, sus, jos, sus, jos, sus, jos, sus, jos, sus. Ceva de genul. Jos, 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 jos. Deci jos, sus, jos, sus. Doar că o să cânt ca să vedeți cum îl fac. Plăcute sunt, Doamne, faptele curate, în cer vor locui, dar cel neprihănit. Curate ne vor fi a noastre haine atunci, în ziua cea măreață când Tu vei veni. Tu mă ajut să fiu neprihănit, o Doamne, căci doar curat pot spre cer să înaintez. Firav eu sunt, dar Tu îmi ești puterea și nu mă las și nu mă părăsești.
Să fiți mult binecuvântați!